Bună, dragilor! Eu sunt Beatrice, bine ați venit pe canalul meu! Astăzi vă invit să pregătim un tort excepțional de bun alcătuit din geleu de zmeură, mus de ciocolată, mus de zmeură și un plat pufos de cacao. Haideți să începem! Vom începe cu platul. Amestecăm mai întâi ingredientele uscate, făina, praful de cacao și sarea. Într-un bol încăpător adăugăm ouăle la temperatura camerei și zahărul și batem totul împreună timp de 5 minute, mărind treptat viteza până la maxim. Când compoziția s-a triplat în volum și a devenit foarte deschisă în culoare, cernem ingredientele uscate și le încadrăm atent cu o spatulă. Transferăm platul obținut într-o formă de copt cu diametrul de 18 cm. Eu am aici un inel uns pe margini cu unt. Baza inelului am acoperit-o cu o folie de aluminiu și l-am pus pe o tavă de copt. Dăm platul la cuptorul preîncălzit la 180 de grade timp de aproximativ 15 minute sau până când trece testul scobitorii. Permitem platului să se răcească complet. Pentru a pregăti geleul vom avea nevoie de o formă sau un inel cu diametrul de 14 cm. Eu am învelit baza detașabilă cu o folie de plastic, iar marginile din interior le-am acoperit cu o folie de acetat. În continuare, într-o cratiță mică adăugăm piure de zmeură, suc de lămâie și zahăr. Piureul l-am obținut din aproximativ 350 de grame de zmeură și l-am strecurat printr-o sită pentru a elimina semințele. Dăm piureul la foc mediu scăzut și în același timp hidratăm gelatina în apă rece. Înfierbântăm bine piureul până tot zahărul se dizolvă, după care oprim focul și adăugăm gelatina hidratată și scursă bine de excesul de apă. Amestecăm activ până toată gelatina se dizolvă complet în piure. Turnăm compoziția de geleu în forma pregătită și o dăm la congelator până la congelare completă. Când geleul este congelat, putem pregăti musul de zmeură care va forma următorul strat din tort. Mai întâi vom bate frișca rece de la frigider împreună cu puțină pastă sau extract de vanilie. Frișca trebuie bătută doar până la o consistență foarte moale, în niciun caz până la vârfuri tari. Uite, cam așa. Înmuiem gelatina în apă rece, iar într-o cratiță vom adăuga din nou piure de zmeură și zahăr. Înfierbântăm piureul la foc mediu scăzut, iar când tot zahărul s-a dizolvat, oprim focul și adăugăm gelatina hidratată. Amestecăm activ până toată gelatina se topește complet și o transferăm într-un bol pentru a se răci. Compoziția de zmeură trebuie să fie răcită până la cel puțin 40 de grade înainte de a fi încadrată în frișcă. Cât timp se răcește, vom pregăti inelul. Avem nevoie de un inel cu diametrul de 18 cm, baza căruia trebuie învelită cu o folie alimentară. Observați că la bază folia este ideal de netedă și asta pentru a obține un tort cu o suprafață netedă. Orice mică linie pe care o vedeți pe folie va apărea și pe tort. În interiorul inelului am acoperit marginile cu o folie de acetat și asta pentru a obține margini netede și a putea scoate tortul cu ușurință. Inelul l-am plasat pe un tocător pentru a-l putea transporta. Vom scoate acum geleul din formă și îl vom plasa în interiorul inelului, stăruindu-ne să-l introducem direct la centru.
Iar acum să finisăm musul de zmeură. Compoziția de zmeură s-a răcit suficient și acum o vom adăuga direct în frișcă. Amestecăm activ cu un tel și turnăm compoziția obținută direct peste geleu. Transferăm totul din nou la congelator pentru 2 ore. După 2 ore putem pregăti musul de ciocolată neagră. Batem din nou frișca împreună cu pastă sau extract de vanilie. În dependență de cât de dulce sau amăruie este ciocolata pe care o veți folosi, adăugați în frișcă și zahăr pudră. Și exact ca data trecută, nu batem frișca până la vârfuri tari. Hidratăm gelatina pentru musul de ciocolată. Punem ciocolata într-un bol și turnăm peste ea lapte fierbinte. Lăsăm ciocolata timp de 2-3 minute, după care vom amesteca totul bine până ciocolata s-a topit complet. Dacă nu s-a topit toată ciocolata, puteți încălzi bolul la cuptorul cu microunde timp de câteva secunde sau pe o baie de aburi. Adăugăm gelatina hidratată și amestecăm activ până se dizolvă. Ca și în cazul musului de smeură, compoziția de ciocolată trebuie să aibă cel mult 40 de grade în momentul în care o adăugăm la frișcă. Între timp, pregătim inelul cu diametrul de 22 de cm. Procedăm exact la fel ca data trecută, îl învelim cu o folie alimentară, iar în interior plasăm o folie de acetat. Iar acum vom elibera musul de zmeură și îl vom plasa în centrul inelului de 22 de cm. Când ciocolata s-a răcit, o adăugăm la frișcă și amestecăm activ până obținem o compoziție omogenă. Turnăm totul direct peste musul de smeură, iar la final vom plasa în centrul musului blatul de cacao. Dăm forma la congelator pentru încă 2 ore. Pentru că acest tort nu va fi acoperit cu glazură sau catifea, nu este nevoie să-l congelăm complet așa cum facem de obicei, doar suficient pentru a-l putea scoate din formă. Eliberăm tortul din formă și îl punem pe farfurie sau platforma de servire. Puteți lăsa tortul exact așa cum este, pentru că, după părerea mea, deja arată bine, sau să-l decorați cu fructe așa cum am făcut și eu. Tortul trebuie dat la frigider pentru cel puțin 4 ore înainte de a-l servi. Tortul a ieșit foarte delicios, cel mai mult îmi place faptul că nu este foarte dulce, este extrem de bine balansat, având o notă acrișoară de smeură și acea tărie din partea ciocolatei, motiv pentru care din toată inima vă-l recomand. Lista la toate ingredientele folosite în această rețetă o veți găsi în descrierea acestui video. Iar eu vă mulțumesc că ați fost alături de mine și vă doresc o zi delicioasă în continuare. Poftă bună! Pa, pa!